Hai! Băi, facem o vână acum? Hai, filmează-mă. Și pun pe YouTube? Nu, hai. Stai, bă, începem în 3, 2... Bun. Adi! Șuteu la poartă. Mingea lui de căcat. Are niște noi. Apărați. Adi, bă, uite-te la mine. Adi, canalul lui de YouTube. Nu l-a în descriere. Da. Zi canalul tău de YouTube, copile. E Goblin Stadium, cred că. Canalul lui de YouTube e Goblin Stadium. Vă zic, video-ul ăsta continuă cu un pamflet în fața voastră. Ce? Nu băgați, înseamnă că nu e de Video. Am început. Stai să-l filmăm pe sus. Filmează-mă, bă, ce șutau dă-te. Mai joci un meci? Adi, șut la poartă, 2%. Adi, vă dau un șut. Adi, o dat un șut. Adi. Bă, închid filmarea, închid. Hai că te mai. Că filmezi? Da. Zi canalul tău de tu, ca să intre să te vadă, ca să ai mai mulți abonați. Da, Glin, Kikitogul 2 și tu câți ai 0. N-am 0. Câți ai?